O viață bine organizată. În sârguință, fiți fără preget. Fiți plini de râvnă cu Duhul. Slujiți Domnului. Roman 12:11. Sunt unii tineri și unele tinere care se împotrivesc foarte mult ordinii și disciplinei. Nu acordă nicio atenție regulilor privind trezitul și culcatul la ore regulate, ci se culcă foarte târziu și apoi rămân în pat toată dimineața. Nu ar fi bine să punem capăt obiceiului de a transforma orele prețioase ale zilei în noapte și orele nopții în zi prin intermediul luminii artificiale? Pe cât posibil, este bine să ne planificăm ce avem de făcut în timpul zilei. Faceți o listă a diferitelor îndatoriri care vă așteaptă și stabiliți un anumit timp pentru îndeplinirea fiecăreia. Totul trebuie făcut cu minuțiozitate, cu îndemânare și cu promptitudine. Rezervați-vă un număr de minute pentru a aduce la îndeplinire sarcina respectivă și nu vă opriți să citiți ziare sau cărți care vă fură privirea și spuneți-vă: nu, eu am doar atâtea minute să-mi fac treaba și trebuie să-mi îndeplinesc sarcina în timpul alocat ei. Aceia care din firea lor sunt mai lenți, să caute să devină activi, rapizi, energici, aducându-și aminte de cuvintele Apostolului: în sârguință, fiți fără preget, fiți plini de râvnă cu Duhul, slujiți Domnului. Dacă vă mișcați încet, tergiversând lucrurile, dacă aveți obiceiul de a trândăvi, atunci veți lungi o sarcină care se putea realiza într-un timp scurt. Și este de datoria celor care sunt înceți să facă o reformă și să devină mai uți. Dacă vor, atunci își vor învinge obiceiul de a zăbovi pe chestiuni minore și de a tărăgăna lucrurile. Efortul zelos și perseverent vă va plasa pe o poziție avantajoasă din care se poate obține victoria. Căci acela care se străduiește să învingă în și prin Harul lui Hristos va avea parte de iluminare divină și va înțelege ce mari adevăruri pot fi cuprinse în lucruri mici, precum și faptul că religia poate fi inclusă atât în marile cât și în micile probleme ale vieții.